Leu, bine ai venit și mă bucur să te am aici alături de mine. Hai să vedem pentru tine, Leu, ce mesaj avem din partea acestui oracol, pentru că am trecut direct în pâine, nu? Și vreau să transmit mesajul pentru Leu. Ce mesaj avem pentru Leu? Ce mesaj avem aici pentru Leu? Pentru cei care urmăresc acest videoclip. Cea de-a treia chakra, Arhanghelul Chamuel și bărbatul care gândește, The Thinking Man. Posibil să ai legătură cu o persoană dintr-un semn de aer, pentru că elementul aer reprezintă gândirea, comunicarea și semnele de aer sunt Gemeni, Balanță sau Vărsător. Cea de-a treia chakră anunță aici faptul că tu ești pe cale să depășești anumite obstacole. Acest centru energetic este unul din cele trei centre de, cum să mă exprim eu, din programul de supraviețuire cumva. Și odată energia ajunsă la inimă, ea nu are altfel de ales decât să meargă în sus, înspre divinitate. Da, tu te pregătești să depășești anumite obstacole aici. Cam așa văd. Este chakra plexului solar. Văd familie fericită, victorie și cartea Lumea. Aș fi vrut să nu dau mai departe, dar uite, avem și aceste ostilități. Tu ai, cumva, există ostilități pentru ce se îndreaptă în direcția ta și ostilități pe care tu le simți. La nivelul ființei tale tu simți aceste ostilități și cred că îți provoacă și anxietate. Nu uita de divinitate însă și de faptul că tu ești o ființă binecuvântată cu această carte a familiei fericite. Victoria îți este asigurată atât timp cât tu continui să mergi înainte, ok? Să te lași ghidat de divinitate. Hai să vedem și acest The Thinking Man. Simt că mai trebuie să spun ceva aici. The Thinking Man, bărbatul care gândește, e cineva care își îndreaptă gândul în mod constant și în mod consecvent înspre tine. E cineva pentru care tu reprezinți această piatră prețioasă, uite, pe care o ține în mână și pe care o apreciază și căreia nu vrea să îi dea drumul. Hai să vedem din tarot ce mesaje primim pentru Leu. La baza pachetului avem Împăratul, reprezintă energia masculină. Poți să ai de-a face și cu un berbec taur sau să fie chiar energia ta, acest împărat, să fie în energia ta masculină. Văd 10 de cupe, roata norocului. Universul este de partea ta cumva în această situație cu acest card, roata norocului. Văd și hierofantul și justiția și 6 de bâte.
Da, îți protejezi familia, simt să spun aici, cu acest împăratul și 10 de cupe. Îți protejezi ceea ce este al tău. Conștientizezi de asemenea că spre deosebire de alți oameni care nu cred în karmă, tu conștientizezi că aceste lucruri există și că nu poți să acționezi oricum în direcția a ceva anume și să nu primești efect. Pentru tine cred că este foarte importantă iarăși cunoașterea cu acest hierofant și cred că în același timp conștientizezi și faptul că atât timp cât tu te concentrezi asupra cunoașterii și îți dorești cunoașterea în viața ta, îți dorești să înțelegi felul în care funcționează universul, ce reprezintă acea forță care ține totul împreună. Atât timp cât tu îți dorești acest lucru, îți este la îndemână, bineînțeles, e nevoie de timp, e nevoie de efort consecvent depus în direcția acestui lucru și cunoașterea, da, poate fi a ta. Soarele este cartea ta, 3 de spade în sentimentele tale, regina de monede în acțiunile tale, regele de bâte în gândurile sale, 5 de cupe, dezamăgire văd aici în sentimentele sale, nebunul în acțiunile sale, asul de cupe în surpriza din partea universului, diavolul în provocarea de aici și 3 de cupe, reuniune, reîntâlnire, sărbătoare, vă reîntâlniți. Da, reuniunea aici cu acest 3 de cupe. Vom vedea și în clarificări ce avem. Iarăși cu acest împărat la baza pachetului, am sentimentul iarăși despre tine că nici nu lași lucrurile la întâmplare, la voia sorții, cumva tu ești ghidat să acționezi într-o anumită direcție și asta faci. De ce soarele în gândurile tale? Soarele reprezintă cartea ta, este cartea leului. Poți să te gândești la un alt leu sau pur și simplu îți dorești să ai parte de acea cunoaștere asupra lucrurilor. Îți dorești ca soarele să răsară și nu că nu ar fi răsărit deja, doar că văd și acest 3 de spade care îmi arată faptul că tu ești rănită. Soarele și justiția și 9 de monede. Da, îți dorești să cunoști adevărul asupra felului și vezi tu cum nimic nu este întâmplător. Tocmai pentru simplu fapt că eu am spus înainte de a intra în aceste energii, de a așeza cărțile pe masă, am pomenit despre faptul că tu îți dorești cunoaștere și avem în gândurile tale aceste carduri cu soarele care vorbește despre adevăr, justiția, asupra felului în care poate karma funcționează, poate asupra acestui principiu cauză-efect și felul în care nu să îl manipulezi, ci să te folosești de aceste principii, de aceste legi ale universului pentru ca să ajungi în această postură. Și nu cred că nu ești deja, doar că
Mai e cineva în jurul tău și cred că tu îți dorești de fapt independența aici și nu independența la modul fizic în planul 3D, cât independența aceea și sentimentul acela că tu ești liberă. Libertate. De ce regele de bâte în gândurile sale? Regele de bâte te poate reprezenta pe tine, pentru că este, în genere, regii reprezintă semnele fixe din elementul respectiv și acest rege de bâte te reprezintă pe tine și se gândește foarte mult la tine. Regele de bâte mai reprezintă și pasiunea, focul. Este un lider, un lider care inspiră. Ce este cu acest rege de bâte? Steaua. Energie de vărsător. Această persoană are această ofertă pentru tine, din ce văd eu cu acest 4 de cupe. Ofertă pe care, dacă vine din partea acestui om, și eu așa am sentimentul aici, tu îți ții brațele încrucișate în fața pieptului și nu vrei să o accepti. Treiul de spade este în sentimentele tale și tocmai această situație, faptul că tu vrei să ții oferta acestui om la distanță, îți face inima să-ți fie rănită, te face să te simți rănită. Nu îți este ușor, ok? Această postură de neutralitate în care tu ai intrat cu această carte Justiția. Ce este cu acest 3 de spade? Asul de cupe. Posibil leul pentru că văd și acest 10 de monede. Posibil să fie un trio aici, pentru că avem 10 de monede care reprezintă cartea angajamentului serios, văd și nopți nedormite, iarăși faptul că nu dorești să te deschizi, te simți foarte mult în gândurile tale, cauți acea cunoaștere, pentru că hierofantul, da, reprezintă un consilier, reprezintă o persoană de încredere, reprezintă un preot și tu cauți. Aici avem și cheile, soluțiile cumva pentru această situație în care tu ești. Tu cauți aceste soluții și cauți adevărul, cauți cunoașterea. Asul de cupe vorbește despre această ofertă din partea acestui om. Și 5-ul de cupe îl avem în sentimentele sale. Cred că e o persoană tristă aici. De ce 5-ul de cupe? Sper să nu apară 5 de spade. Da, e ok. Avem 3-ul de bâte. Te așteaptă și se simte rănită. Și dânsa, în funcție de gen acum, se simte rănită această persoană și este acest sentiment de așteptare, în același timp și dezamăgire, pentru că posibil s-a simțit respinsă și acest sentiment de dezamăgire parcă îl împiedică să vadă acea luminiță de la capătul tunelului, să își găsească speranța aici. Deși există, în acest card, 5-ul de cupe, există speranță. Din această tristețe, din aceste locuri mlăștinoase în care el se află acum, în sentimentele sale, va crește ceva frumos. Și există speranță, însă, da, deocamdată văd tristețe, durere sufletească, confuzie.
De ce regina de monede în acțiunile tale? Este cartea soției, nu te reprezintă pe tine, poate să reprezinte un semn de pământ, dar este totuși în acțiunile tale. Și asta mă face să mă gândesc că e posibil ca tu să ai deja un angajament serios în altă parte, lucru pe care îți dorești foarte mult să îl menții. De ce regina de monede? De ce regina de monede? Și cum am spus, este cartea soției, a soției devotate. Regina de bâte te reprezintă pe tine. Și ai aceste două laturi de pământ și de foc, cumva. De element de foc și de pământ. Posibil să ai Fecioară sau chiar Capricorn, Taur pe harta ta natală destul de mult. Și regina de monede face și compromis. În același timp, cu acest card, temperanța, cred că tu te gândești foarte mult la vindecarea ta și asta îți dorești. În acțiunile tale acționezi înspre a te vindeca, înspre a-ți fi bine și nu din egoism, ci pentru că tu conștientizezi faptul că prin a-ți fi bine ție și celor din jur le va fi bine. Nebunul este în acțiunile sale. Am și un sentiment de parcă își pierde răbdarea aici, această persoană. Și cu acest nebun, această persoană chiar își dorește un nou început. Ce este cu nebunul aici? Ce este cu nebunul aici? Regina de cupe. Pentru că te iubește. Regina de cupe, nebunul și regina de cupe și văd și nebun și 8 de cupe. Și cumva nu ar vrea să lase în trecut acest concept de voi doi împreună, pentru voi doi împreună. De ce nebunul și regina de cupe? Aici mai vreau o carte. Cum va acționa această persoană? Pentru că am văzut și acel 8 de cupe. De ce nebunul și regina de cupe? Cum va acționa această persoană înspre tine? 5 de spade, cavalerul de spade. Își dorește să câștige cu orice preț și în același timp cred că se simte respinsă această persoană. Cinciul de spade este o energie care mă duce cu gândul la faptul că e dispusă să treacă și peste morminte această persoană pentru a fi împreună. Văd și regina de cupe care are această cupă și care cred că te reprezintă pe tine, reprezintă și iubirea care ți-o poartă în același timp. Și iarăși sentimentul acesta de a fi respins. Asul de cupe, și am avut asul de cupe și aici în sentimentele tale și îl avem și în surpriza din partea universului. Asul de cupe, să știi că mai poate aduce și lacrimi, mai ales în acest context. Nu spun că vei avea de suferit cumva și în surpriza din partea universului asta se anunță. Spun însă că lacrimile curăță sufletul, lacrimile ajută în acest sens și da, este un nou început în iubire acest as de cupe, însă vreau și o clarificare aici în surpriza din partea universului pentru tine. E ca un fel de curățare care să te ajute să mergi mai departe. 4 de monede.
Dacă este vorba despre un nou început, acest as de cupe, cu siguranță unul din voi nu se deschide în fața acestui nou început. Ce este cu acest as de cupe, 4 de monede? Mai dăm o carte aici. Cavalerul de bâte. Cred că tu ești cel care nu se deschide. Pentru că este elementul tău, este elementul foc, acest cavaler de bâte, și în același timp văd și 9 de spade, care aduce suferință. De ce diavolul? Ce este cu acest diavol în provocare? Ce este cu acest diavol? Turnul. În provocare cred că există și toxicitate, lucru care duce la acest moment de turn. Probabil adicții sau faptul că această persoană se simte legată ca în lanțuri, și nu cred că este doar la această persoană acest sentiment. Și acest lucru duce la acest turn, haos, distrugere, poate chiar acel sentiment că îți dorești să te retragi, pentru că nu poți să mai continui astfel în lanțuri, legat în această conexiune. Și avem 3-ul de cupe. Deci acest 3 de cupe în viitorul apropiat. Probabil aici, la un moment dat, v-ați retras în colțurile voastre în această provocare. Împăratul. Ok, și împăratul îl avem și aici. Cineva va acționa și va dori această reuniune. Împăratul te poate reprezenta pe tine, mai poate reprezenta un berbec sau taur, scuze. Și văd și 9 de spade. Mai dăm o carte aici pe acest viitor apropiat între voi. Este cineva care acționează, această persoană, și acționează pentru această reuniune. 6 de spade și 7 de bâte. 6 de spade poate să vorbească despre dorința aceasta a unuia dintre voi de a se îndepărta. Pentru că văd și aceste cărți aici, la baza pachetului. Posibil tu să îți alegi independența și... Da, 6 de spade poate să vorbească despre o călătorie în planul fizic, dar mai poate să vorbească și despre una în planul spiritual. Hai să văd ce mesaj avem din partea acestei persoane pentru tine, ce vrea să îți transmită această persoană ție. Ok, avem unul. O persoană căreia îi este frică să te piardă și care se întreabă și te întreabă indirect și pe tine: de ce mă simt atât de pierdut? La baza pachetului avem acest mesaj, precum că își dorește să fie diferită de ceea ce este. Probabil a acționat într-un anume fel care l-a dezamăgit profund, care l-a făcut să se simtă dezamăgit profund de sine. Posibil acest lucru. Și văd 5-ul de spade aici. Însă îi e frică să te piardă. Văd acest lucru. Ok, dragilor, cam atât pentru această citire. Dacă rezonați cu acest mesaj, nu uitați să vă abonați canalului, să mai treceți pe aici, să-mi lăsați o apreciere și un comentariu. Eu vă mulțumesc, vă iubesc, vă îmbrățișez și toate bune, bineînțeles!